Hai să învățăm oamenii cum se face un adevărat guacamole cu avocado. Se face în mojar. Atenție! Voi ăștia care folosiți blenderul la guacamole, să vă fie rușine, blasfemie. Uite, așa se face un guacamole, în mojar. Ai zdrobit avocado, dar noi știți de ce facem guacamole? Ca să punem la un burger. Burger cu guacamole. Hai să vedeți imediat rezultatul final. Și aici, după ce facem asta, începem și adăugăm. Ce adăugăm? În cazul de față adăugăm pico de gallo. Pico de gallo. Ce este pico de gallo? Pico de gallo pentru mulți dintre voi. Este un amestec de roșii cu ceapă șalotă, coriandru. Și uitați, aici avem un guacamole. Ăsta este guacamole. Ăla e guacamole.